Salutare, dragi prieteni! Ați văzut ce politicieni de top avem? Doamne, Doamne, Doamne! Doi au dat bir cu fugiții, mari suveraniști, mari patrioți, și ceilalți trei care au rămas, așa zis și pro-europeni, și-au dat în cap unul celuilalt cu Tesla și cu Ciocanul, după caz. Nu știu, sper ca în următoarele două runde de discuții, de astăzi și de mâine, să vedem și ceva constructiv. Că altfel rămânem la concluzia, la vorba din popor, cum îi turcui și pistolul. Adică cum îi poporul, așa și liderii. Totuși ne așteptam ceva mai mult de la liderii politici decât de la popor. Adică ar trebui să fie spuma poporului, nu? Iar cei 5 cu șanse au demonstrat ieri că nu sunt deloc nicio spumă. Și aici mă refer și la Nicu Șordan, de la care speram mai mult. Speram să vină cu niște proiecte, nu cu niște hârtii, niște fițuici de acuz 25 de ani, 26 de ani. E drept că l-a enervat cam tare pe Antonescu și mi-a plăcut faza aia, dar continuarea și insistența pe aceleași teme m-a dezamăgit, m-a dezgustat. Am văzut-o și pe Lasconi. Nu e pentru președintele României. Hai să fim sinceri. Bine, dacă ar intra în turul 2 cu Alde Simion sau Ponta, cu siguranță că am votat-o pe Elena Lasconi. Dar așa chiar nu e. Am văzut că nu se pricepe deloc, n-a învățat nimic, nici n-avea când să învețe atâta politică externă și de apărare. Și cei doi candidați, contracandidați, au profitat la maxim de ea. Da, asta aici avem oameni buni mai buni. Ce să facem? Nu avem clasă politică. De fapt, nu avem clasă politică pentru că nu avem nici popor. Populație avem, dar nu avem popor. Poporul nostru este cam așa, cu coloana cam îndoită, cam strâmbă, după 40 de ani de comunism și încă 35 de ani de, hai să nu-i spun neocomunist, ci să-i spun de democrație alterată. Da. Nu o să insist pe asta prea mult, pentru că avem astăzi subiecte foarte interesante și cred că sunt lucruri mult mai importante pe care le discutăm astăzi în materialul de astăzi. Vreau să vă prezint înainte, totuși, de a vă prezenta principalele știri și să începem materialul despre Ucraina, vreau să vă arăt ceva foarte interesant. Este un economist, Houston Wade se numește, face tot felul de, scrie articole și face tot felul de podcasturi din astea despre economie. Fii atent ce spune aici. Nici o navă internațională de marfă în portul Seattle. Niciuna. Portul este practic mort. Ultima navă din China va acosta într-un port de pe coasta de vest pe 29 mai, adică astăzi, iar ultima navă chinezească va acosta pe coasta de est în jurul datei de 10 mai. După aceea nu vor mai sosi transporturi din China. Suntem pe cale să ajungem la un nivel de penurie la comercianții cu amănuntul din întreaga țară, care va face ca pandemia să pară o joacă de copii. Nu știu ce a făcut Trump, ce n-a făcut, dar n-a făcut bine și haideți să vedem. Iată ce ne arată. Așa arată. Și comentariile de mai jos sunt mai mult decât sugestive. O să vă las un link în comentarii. Îl puteți urmări pe omul ăsta și pe YouTube. Foarte interesant ce spune. Cum să trecem la principalele
știri ale zilei 1161 ale războiului din Ucraina. Nu există niciun motiv să așteptăm până pe 8 mai. Zelenski răspunde declarației lui Putin despre armistițiu. Macron pune presiunea asupra Rusiei va crește în următoarele zile pentru un armistițiu în Ucraina. ONU, ca răspuns la declarația lui Putin privind armistițiul de 3 zile, vrem să vedem sfârșitul războiului. Vă prezint o știre foarte interesantă. Un depozit de petrol este în flăcări în Novorossiysk, Rusia. Pierderile rusești se ridică la 1060 de soldați și vom vedea ce s-a întâmplat în ziua 1161 a războiului din Ucraina. Cele mai recente comentarii ale lui Trump despre Crimea l-au pus din nou pe Zelenski între ciocan și nicovală. Da? Și la final vă prezint, așa cum știți, hărțile fronturilor din Ucraina. Și acum discutăm despre ceea ce spune Zelenski, care a comentat declarația dictatorului rus Putin despre un armistițiu din perioada 8-10 mai și a spus că Ucraina nu are nevoie de un armistițiu temporar de dragul unei parade la Moscova, ci de un armistițiu complet și intermediat pentru cel puțin 30 de zile. În discursul său, președintele a subliniat că Ucraina nu își dorește un al doilea război și este gata să coopereze cu toți partenerii pentru a instaura pacea și a asigura securitatea. Cu toate acestea, Rusia respinge constant astfel de inițiative și manipulează comunitatea mondială încercând să înșele, în special Statele Unite ale Americii. Potrivit președintelui, încetarea focului nu ar trebui să fie temporară sau pentru confortul Rusiei, ci imediată, completă și necondiționată pentru cel puțin 30 de zile. Iată o tentativă de manipulare dintr-un anumit motiv. Toată lumea trebuie să aștepte până pe 8 mai și abia atunci să înceteze focul pentru a-i oferi lui Putin liniște în timpul paradei. Păi da, pentru că ucrainenii s-ar putea să vizeze parada și bine ar face, pentru că rușii asta merită. După tot ce au făcut în acești 3 ani și ceva de război, după toate crimele de război, după toate atacurile cu rachete asupra orașelor și localităților ucrainene, rușii merită și ei să-și o ia în freză. De exemplu, la paradă ar fi un moment potrivit. Prețuim viețile oamenilor, nu paradele. De aceea credem noi, lumea crede că nu există niciun motiv să așteptăm până pe 8 mai și focul trebuie oprit nu pentru câteva zile, ca să poată ucide din nou rusul mai târziu, să ucidă Putin mai târziu, un armistițiu imediat, complet și necondiționat și cel puțin 30 de zile, astfel încât să fie garantat și fiabil, este ceea ce poate oferi o bază diplomației reale. Ce zice Macron? Presiunea asupra Rusiei va crește în următoarele zile pentru un armistițiu în Ucraina. Acesta a declarat că presiunea internațională a Rusiei va fi intensificată în următoarele 8 până la 10 zile pentru a obține un armistițiu în războiul împotriva Ucrainei. Așa, deoarece o parte a acestei ecuații depinde de Moscova. Bineînțeles, trebuie să acționăm ca un tot unitar, spune Macron. Într-un interviu acordat Paris Match, Macron a declarat că presiunea internațională asupra Ucrainei va fi sporită în următoarele 8-10 zile pentru a încerca să se oprească războiul din Ucraina. Președintele francez a subliniat că următoarele 2 săptămâni vor fi decisive în eforturile de a pune capăt ostilităților. Potrivit acestuia, a reușit să convingă Statele Unite de importanța creșterii presiunii asupra Kievului, inclusiv posibila introducere de noi sancțiuni. Macron și-a exprimat un optimism prudent, menționând că un armistițiu este acum mai aproape ca niciodată. El a adăugat de asemenea că întâlnirea dintre Zelenski și Trump la Vatican a contribuit la creșterea presiunii asupra Rusiei. ONU, ca răspuns la declarația lui Putin privind armistițiul de 3 zile, vrem să vedem sfârșitul războiului, spun cei de la ONU.
Așa, ca răspuns la declarația lui Putin despre declararea unui nou armistițiu scurt, ONU a menționat că dorește să vadă încetarea războiului Rusiei împotriva Ucrainei pe baza dreptului internațional și al cartei organizației. Secretarul de presă al secretarului general al ONU, Stefan Dujarric, citat de Ukraine Inform, spune: poziția noastră rămâne neschimbată. Vrem să vedem sfârșitul războiului, trebuie să fie principală, consecventă și ferm bazată pe Carta ONU, dreptul internațional și toate rezoluțiile relevante. Dujarric a menționat că pacea trebuie să fie durabilă și să includă recunoașterea suveranității și integrității teritoriale a Ucrainei. El a adăugat de asemenea că ONU nu apreciază orice eforturi de rezolvare a războiului din Ucraina, care corespund poziției care am exprimat-o de mai multe ori. Când a fost vorba despre participarea trupelor nord-coreene la războiul rusesc împotriva Ucrainei, lucru recunoscut atât de Federația Rusă cât și de Coreea de Nord, vorbitorul a răspuns: cred că orice internaționalizare a oricărui conflict este în direcția greșită. Și acum, vestea bună pe care v-am promis-o: un depozit de petrol este în flăcări în Novorossiysk. Se pare că a fost lovit de o rachetă Neptun din Ucraina sau, din nou, cineva fuma în locul nepotrivit. Hai să vedem despre ce e vorba, pentru că mi se pare o treabă interesantă, nu? Iată cum arde, ce drăguț arde. Горят фуры легковые, все подряд горит. Вот взрывы и были. Da? Să sperăm că vine parada de 9 mai și până atunci se face pace. Altfel, așa ceva s-ar putea întâmpla la parada lui Putin pe 9 mai. Și n-ar fi nimic greșit ca ucrainenii să facă așa ceva. Pentru tot ceea ce au făcut rușii în ultimii 3 ani și imediat 3 luni. Discutăm acum despre pierderile rusești în ziua 1161. Rușii au pierdut 1060 de militari, 5 tancuri, 14 vehicule blindate de luptă și 42 de piese de artilerie. Din ceea ce văd aici, am mai pierdut un sistem sau un mijloc de apărare antiaeriană, iar întreaga listă cu pierderile rusești o puteți vedea în această imagine. Trecem mai departe. Cele mai recente comentarii ale lui Trump despre Crimea i-au pus din nou în dificultate, l-au pus în dificultate pe Zelensky între Ciocan și Nicoval, așa cum se spune în articolul celor de la Kyiv Independent. Președintele Trump a trimis din nou valuri de îngrijorare în Ucraina, de data aceasta spunând că crede că președintele Zelensky este gata să renunțe la Crimea ocupată ca parte a unui acord de pace pentru a pune capăt invaziei la scară largă a Rusiei. Comentariile lui Trump, dacă sunt luate ca atare, sugerează că Zelensky este aliniat cu SUA, care, se pare, ia în considerare o recunoaștere de jure a controlului Rusiei asupra Crimeei ca parte a unui potențial acord de pace și un control de facto asupra teritoriilor ocupate. Aceasta ar fi o concesie majoră și ar contraveni tuturor declarațiilor anterioare ale Ucrainei, deoarece Kievul a exclus în repetate rânduri cedarea teritoriului său ca parte a oricărui acord de pace. La momentul scrierii acestui articol, Kievul nu emisese nicio declarație oficială pentru a respinge declarația lui Trump, când a fost solicitat să comenteze către Kyiv Independent, biroul președintelui a insistat că nu comentează opiniile. Zelensky se confruntă din nou cu un act de echilibrare, cu mers, de fapt, ca și cum mai merge pe sârmă Zelensky, între întâlnirea cu Trump de la Vatican de pe 26 aprilie, care pare să fi resetat relațiile dintre cei doi lideri după dezastruoasa confruntare din Biroul Oval din februarie,
Un capital politic valoros care ar putea fi irosit dacă se constată că Kievul nu este de acord public cu sau respinge ultimele comentarii ale președintelui SUA. Deci cred că Zelenski și-a învățat lecția și lasă pe trompetar să turuie ce vrea el să turuie, nu-l mai contrazice, pentru că prostul nu te poți spune, nu poți să contrazici prostul. Și atunci o lasă așa, spune tu, nene, ce vrei, eu nu te contrazic, dar până la urmă fac cum vreau eu, pentru că veți vedea, Ucraina nu va ceda și nu va ceda de jure, adică să semneze așa ceva, asta înseamnă de jure, că de fapt Crimea și zonele ocupate din Donbass, Donetsk, Zaporojie, partea de sud Herson, sunt în mâinile rușilor, dar de jure trebuie să semneze. Zelenski nu va semna așa ceva. Veți vedea. Acum trecem la informațiile despre fronturile din Ucraina. Să vedem dacă lucruri în viziunea celor de la Deep State, să vedem dacă s-au întâmplat modificări ale fronturilor. Și începem așa cum o facem de obicei cu partea de sud. Observăm că în partea de sud nu au existat modificări ale fronturilor. În zona Pokrovsk, de asemenea, așa cum se poate observa, nu există modificări ale fronturilor. Se pare că, așa cum se vede, lucrurile s-au mai echilibrat puțin. Ucrainenii au reușit să oprească această ofensivă rusească de primăvară. Ceasoviar, de asemenea, fără mișcări esențiale. Și, așa cum se vede, și nordul este în momentul de față stabil. Mergem către zona Sumă să vedem dacă ucrainenii dețin în continuare, așa cum se vede, dețin în continuare teritorii în Rusia, în zona Kurskului. Și acum trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești din 28 aprilie în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului. Principalele știri: președintele rus Putin a anunțat un armistițiu unilateral în Ucraina, de data aceasta în onoarea unei importante sărbători militare sovietice și ruse, continuând în același timp să respingă propunerea de armistițiu general de 30 de zile, pe care SUA și Ucraina au făcut-o în martie anul acesta. Putin continuă să refuze orice armistițiu, cu excepția celor în condițiile care îl avantajează în efortul de război. Putin valorifică armistițiile unilaterale pentru a obține avantaje informaționale și pe câmpul de luptă în Ucraina, contrar obiectivului președintelui Trump de a folosi un armistițiu general ca o rampă de lansare către un acord de pace durabil și sustenabil în Ucraina. Ucraina, spre deosebire de Rusia, continuă să-și demonstreze sprijinul pentru armistițiul complet și permanent dorit de către Trump. Kremlinul continuă să încerce să țină ostatice negocierile legitime de armistițiu pentru a obține concesii suplimentare din partea Ucrainei și a Statelor Unite ale Americii. Lavrov a reiterat pe data de 28 aprilie cerințele de lungă durată ale Rusiei privind capitularea Ucrainei și concesii din partea Occidentului, întrucât Rusia continuă să nu ofere nicio concesie proprie. Singura concesie pe care Rusia o va oferi va fi falimentul și prăbușirea economică. Și se va întâmpla lucrul acesta, veți vedea. Oficialii ruși și nord-coreeni au lăudat succesul operațiunilor lor militare comune din regiunea Kursk pentru a evidenția incapacitatea comunității internaționale de a descuraja eforturile Rusiei de a-și implica aliații direct în războiul Rusiei împotriva Ucrainei, Kremlinul angajându-se să ofere Coreei de Nord sprijin militar activ reciproc. Sprijin Coreei de Nord, care de fapt Coreea de Nord îi sprijină pe ruși cu carne de tun. Se pare că Rusia își extinde infrastructura militară de-a lungul frontierei cu Finlanda și stochează noi tancuri, probabil în pregătirea unei viitoare agresiuni împotriva NATO.
Nu cred că vor ataca NATO. Ar fi ultimul lucru pe care l-ar face. Ministrul ceh al apărării a anunțat pe 27 aprilie că inițiativa cehă privind munițiile va livra Ucrainei încă 400.000 de proiectile de artilerie de calibru mare până la 30 aprilie. O veste foarte bună pentru că aproape 500 de milioane de proiectile înseamnă o cantitate foarte mare. Și acum, în final, vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului. Aici avem Belgorodul, Sumă, Kupiansku, aici avem Svatove Kremina, Lugansk, Toretsk, Pokrovsk, aici avem Donetsk, zona Donetskului, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu încheiem materialul nostru de astăzi cu rugămintea, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!